Ce zic băieți, se rezolvă? Sau? Se rezolvă? Că arată bine imaginea asta. Da. Se pare că se bagă direct tot așa. Nu face. Bicanul cufundat în calculator, laptop și alte programe complicate. Dar veniți dumneavoastră pe partea asta. Că după Că pune gata masa, facem și câteva dansuri. E bine că reușim în primul pas. Da. Da. Boxele las prin fier sau Bă, nu știu. Dar nici nu știu dacă sunt conectate alea. Așa, Bicane, bagă. Trebuie să apară. Eu la soacră mea. Ți-am zis că eu cu soacră mea am o problemă. Dacă avem un coleg cu mâna lungă n-ai care băga mâna așa. te angajez eu. S-a rezolvat direct? Că lumea întreabă de boxe, sunt conectate? Da. Olo, mi-am drept un pic. Ce pun fetele la cale în acest colț retras de lume? Ah! Nu știam eu cine e aici. Puneți țara la cale sau... Sau o aventură pe Dunăre, ceva? Aventuri de toate facem. Un pește la grătar. Ah. Păi este răchie, nu servește nimeni. Răchie? Da. Nu ne-a dat nimeni. Ah, păi de ce nu zici? Că eu mă rog, toți conduc, toți... Tămnește, Doamne! Ok, da. N-am pahare, doar așa, direct. Bem din sticlă. Da. Ce se aude? Ce se întâmplă? Eu am întrebat dacă mai dorește cineva niște țicomicine din asta. Antigripal, nu știu, ce vreți. Nu? Că am întrebat la colțul fetelor retrase. Acolo ți-ai găsit meseriași care poți să le duci. Da, ai un mesaj pentru fanii noștri? Pentru eternitate, cel că de fapt îți face recunoaștere facială. Da. Caută în baza de date bine. Ai văzut? Direct prin satelit pleacă. Pleacă pe satelit. E ca Simion ăla, cu telefonul.